Jesus. E aia care joacă... Nu, mamă, cât a ghicit. Era pe aproape să ghicească ăla. Asta mie întrebarea. Uite ăsta, vrea să-mi ia toată harta. Care dintre următoarele ziare norvegian? Toate variantele corecte. Este, mă! Și știam, toate variantele sunt corecte. Bun, următorul, hai. Dăm întrebare. Vreau... Hai mă pe ăsta, hai, lasă-l pe ăsta, dă-l în pizda mamii lui. Să-mi iau înapoi harta, ia, să vedem care. Dă-i mă. În ce oraș se află castelul Cordon-Vandan din Hunedoara? Și-a înghițit. La ce vârstă a murit Frankenstein? 65. Einstein. 34? Bă, toate morții, mă, ești nebun la cap? Cum dracula 34? Păi am spus să nu mai sugă pula în morții lui. Ia, Mona Lisa. Aoleu, ce să mă fac, Doamne, eu se mărită Mona. Nu știu, Doamne, ce-i cu ea. Aoleu, ce să mă fac, Doamne, eu se mărită Mona. Nu știu, Doamne, ce-i cu ea. Vino la mine, că am câștigat un zori. Da, i-am luat punctele. Hai, următoarea. Să suși pula, hai să vedem dacă ești deștept. Al patrulea, ăsta este. Regele, futu-te în cur pe măta și mi-a luat harta. Am luat-o în cur. Sfârșit joc și am câștigat, eram pe primul loc. Am câștigat. V-am zis că sunt deștept? Bă, v-am zis că sunt deștept, proștilor. Nu m-ați crezut. Am câștigat, eram pe primul loc. Am câștigat. Sunt deștept, sunt un prost. Bravo, spune. Mâna în timp pe care nu spune o poveste, nu primește pomană. Mersi de donație. Ia uite, hei. Vezi, v-am zis eu. Să-mi bag pula în ăsta, mătii, că-mi dai hei. Am câștigat și acum o să pierd. În ce an a murit Cătălin Talent de la coronavirus? 1996. V-am zis, mă, că am ghițit. Băi, era imposibil, mă. Cum dracu, întrebare baraj. Sunteți dobitoși la cap și acum alegem partea noastră. Hai să vedem dacă talent este bun, talent. Este deștept, talent. Și deștept, talent. Câștigă și acum așa, că-ți talent e tare forță să mă frec în gura ta. Hai, ia. Câte consoale a avut Cătălin Talent într-un cuvânt acces? 6. 4. Du-te, bă, dracu, băga mi-ai mâna în curcăcatul. Nu, futu-ți Dumnezeu, mamii tăle, că am pierdut și de data asta, bă, am pierdut și de data asta și voiam să câștig eu campionatul. Ia, următoarea întrebare. Hai, tata. Dă următoarea întrebare lui Cătălin Talent. Următoarea întrebare. Care este? 2, 3 și... se reconectează. Cine ar conectatul, mă, adică pierd? Păi, mi-apare că se reconectează. Așa. În ce an a fost semnalat Cătălin Talent în Roma Centrul de Instituții Europene? 1981. Bă, e bun! Am ghicit.
Și acum e rândul meu pentru că să-mi iau harta, pentru că am câștigat. Și unul singur e Cătălin Talent. V-am zis că sunt deștept, dar voi nu m-ați ghicit, că eu v-am spus că sunt deștept. Sunt deștept, sunt deștept, sunt deștept, deștept. Sunt deștept, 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 deștept. Ia, în ce an a fost o inaugurată clădire a Teatrului Național Vasile Alexandrin din Iași? 1909... Nu. Tu-ți Dumnezeu, mă. E bun. Păi am ghicit 1700, ai futu-ți Dumnezeu, mamii tale de prost. Am pierdut. Și vreau să câștig. Am pierdut. Acum toți suntem egali, bătălie. Păi dacă suntem toți egali, 18. Au câștigat toți. Ia-ți ai dracu să mă fut. Că eu trebuia să câștig. Ia să vedem. Prima întrebare cu Cătălin Talent. Care este latura opune triunghiul triunghi din dreptul? Cetate. Asta e. Cetate, nu bă, cetate! Ipotez din pizda mătii să-ți fut. Am pierdut. Varză sunt. Sunt paf. Sunt paf până în paful măsii. Da, sunt paf. Am postat videoclip cu Cătălin Talent. Mersi mult de tot. Mersi mult de tot. Mersi. Postați videoclipuri cu mine, vă dau drepturi de autor, peste tot, postați că nu mă voi supăra. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți alături de Cătălin Talent. Vă mulțumesc enorm de mult pentru că îmi dați hate. Vă mulțumesc foarte mult pentru că voi azi mă pupați în cur, mâine îmi dați hate. Vă mulțumesc foarte mult că nu sunteți alături de mine. Eu uite al dracu ăsta, vrea să-mi ia toată harta. Dar nu sunt eu. Ai postat videoclipul ăla cu copilul ăla de m-a înjurat? Foarte bine. Toți copiii îmi dau hate fără să mă cunoască. Ei nu știu că eu am un server de Discord și vorbesc cu toată lumea. Eu vreau să comunic cu toată lumea, vreau să fiu împăcat cu voi, să nu mai îmi dați mie hate. Că eu comunic cu toată lumea, dar dacă voi îmi dați hate, ce să vă fac eu? Nu mai îmi dați hate, încercați să mă cunoașteți și apoi judecați-mă. Nu mai îmi dați